În perioada 9-12 aprilie, ITM Timiș, sub coordonarea Inspecției Muncii București, a desfășurat campania națională pentru verificarea modului în care sunt respectate prevederile legale privind încheierea și executarea contractelor individuale de muncă, precum și prevederile legale privind cerințele minime de securitate și sănătate muncă de către angajatorii care desfășoară activități în domeniul fabricarea produselor de brutărie și a produselor făinoase. Obiectivele campaniei au vizat identificarea și verificarea agenților economici, precum și creșterea gradului de conștientizare al angajaților și lucrătorilor în ceea ce privește necesitatea respectării prevederilor legale în domeniile relațiilor de muncă și a securității și sănătății muncă. Controalele efectuate au evidențiat faptul că lucrătorii din aceste domenii sunt expuși riscurilor de accidentare și îmbolnăvire din cauza echipamentelor de muncă necorespunzătoare tehnologiilor folosite. Inspectorii de muncă din cadrul ITM Timiș au efectuat 45 de controale. Au fost aplicate 85 de sancțiuni contravenționale, dintre care 11 amenzi în valoare de 72.000 de lei și 74 de avertismente. Din valoarea totală a amenzilor, 20.000 de lei s-au aplicat pentru o persoană depistată fără forme legale de angajare, iar celelalte amenzi pentru nerespectarea legislației în domeniul sănătății și securității muncă și al relațiilor de muncă. În plus, au fost dispuse măsuri pentru remedierea deficiențelor constatate în timpul controalelor.